prima concurentă de la secțiunea creației a fost solista ansamblului folcloric India din Târgoviște. Acum este expert profesor de canto la Școala Populară de Artă din Câmpul Lung Mușcel. S-a lansat pe scena muzicii populare la concursul Floarea din Grădină, acel concurs minunat pe care îl organiza Televiziunea Română, concurs pe care l-a câștigat în 1977. Este laureat a numeroase festivaluri naționale de folclor. A realizat de-a lungul anilor multe înregistrări pentru Televiziunea Română, dar și pentru Radio România. Este absolventă a Facultății de Pedagogie Muzicală a Universității Valahia din Târgoviște și anul acesta se află la a doua participare la concursul de creație după debutul său care s-a petrecut anul trecut. Ce de chestii știi, Alexandra, sunt uimit, te-am urmărit cu mare atenție. Este într-adevăr o emoție și pentru compozitoare, pentru că dânsa va fi și interpreta melodiei pe care a compus-o și care efectiv este dedicată orașului Târgoviște. În orașul crizantemelor, versurile Corin Bianu, muzica și interpretarea Rodica Voicu. Copacii desfrunziți de toamnă, la nostalgie mă îndeamnă, și doar o floare, doar o floare mea ca de poveste, o crizantemă de aur este, ce a apărut mult așteptată în viața mea înnegurată. Trăiesc o nouă tinerețe, simt iarăși liniștea sperată, de parcă n-am fost trist vreodată.
când știi să prețuiești o floare, trăi vei clipe de candoare. Și-n viață când alegi iubirea, vei ști mereu ce-i fericirea. Ce pălăriuță regală aveți! Rodica Voicu a fost prima concurentă, avem 7 concurente.